Cu acest minunat decor, dragi telespectatori, cu acest minunat coșuleț cu brândușele, cu flori de primăvară, Daniela Ștefănescu vă spune tuturor bună ziua și bun găsit. Vedeți că acolo avem și un îngeraș și eu sunt într-un sacou roșu. Vreau să vestesc această minunată primăvară care o să vină. O să vină oficial, dragi telespectatori, încă suntem în februarie, vestitorul primăverii este ghiocelul. N-avem un ghiocel acolo în acest minunat decor, chiar am vrut să fur un ghiocel, dar nu mi s-a dat voie, că zice că nu este frumos să furi un ghiocel. Suntem în post încă, dragi telespectatori, și astăzi avem o temă extraordinar de prețioasă, aș spune eu, extraordinară, o temă care sună așa, vedeți că este și scris pe burtiere: creativitatea, taina legăturii cu Dumnezeu. Cine crede dumneavoastră că putea să abordeze acest subiect? Bineînțeles, doamna doctor Florinela Bălan, medic, medicină holistică, cu tot dragul o primim în studioul televiziunii VTV și mulțumim pentru acest minunat decor. De fiecare dată încearcă să ne facă așa ziua frumoasă. Iată că începutul de weekend este într-adevăr deosebit de frumos, numai privind acest decor, și mai arată-l, mă, Adi, un pic pe decorul ăsta, că nu mă pot abține să-l vedeți și dumneavoastră, dragi telespectatori. Așadar, am descoperit cine este invitatul. De fapt, știați de ieri cine este invitatul. Este doamna doctor Florinela Bălan, medic, medicină holistică. Cu drag îi spunem din nou bună ziua, bun venit și vă mulțumesc mult pentru acest decor. Cu mare drag. Este un cadou, să știți, de la pacienții mei, pentru că pacienții mei sunt, la mine în clinică e plin de flori, trebuie să știți, pentru că primesc foarte multe flori și în momentul în care am primit acest aranjament, m-am gândit să-l ofer astăzi, în primul rând, dumneavoastră, că sunteți și este pentru dumneavoastră în mod special, dar și pentru toți telespectatorii noștri, pentru că este primăvară și pentru că astăzi abordăm un subiect așa de primăvară, și anume despre creativitate, pentru că e foarte interesant acest subiect. Este legat de primăvară, este legat de Dumnezeu, este legat, o să vedem, de natura ființei umane și o să vedeți, și este legat și de medicină. Doamna doctor, dragi telespectatori, vă place acest titlu? Cu siguranță o să spuneți da. Este abordarea acestui subiect al creativității umane, este nu interesant, este mai mult decât interesant, credeți-mă. Iar legătura de taină cu Dumnezeu, legat de creativitate și de creație, este un subiect, aș putea spune, atât de vast și atât de profund, doamna doctor. Sigur, și poate îl abordăm și chiar în mai multe emisiuni, că exact cum spuneați dumneavoastră, este foarte incitant subiectul. Acum, dumneavoastră, vedeți, fiind artistă, că sunteți artistă, știți? Așa, pentru dumneavoastră înseamnă foarte mult, mult mai mult decât poate pentru ceilalți oameni. Dar acum știți de ce cuvântul acesta, creație, ne aduce aminte de și creativitate ne aduce aminte de creație și ne aduce aminte despre Dumnezeu, pentru că trebuie să știți, o să vedeți că această calitate noi o avem dinspre Dumnezeu, Tatăl nostru, și ca să putem să creăm trebuie să fim creativi. Deci uite cum cele două cuvinte se leagă. Ia uitați cum se definește creația. Este ceva ce nu poate fi explicat în cuvinte. Este o artă, o maestrie, un joc. Cam așa arată. Și ca să creezi trebuie să fii creativ. Ca să creezi trebuie să fii creativ, adică face parte din aceste, cum să zic, e o calitate indispensabilă să fii creativ. Creativitatea este să vezi ceea ce nu există încă. Apoi trebuie să afli cum să o transpui în realitate și astfel să devii partener cu Dumnezeu. Deci, prin originea ei, natura umană este creativă. Deci, noi, oamenii, avem această calitate, deci, din obârșia noastră dumnezeiască, dacă ar fi să vorbim așa, noi avem această calitate, ne naștem cu ea, deci ne aparține. Omul se justifică pe sine în fața Creatorului nu numai prin ispășirea de păcate, dar și prin actul creației. Înțelegeți?
Viața însă este un exercițiu continuu pentru rezolvarea creativă a problemelor. Pentru că dacă am vedea viața așa, cum că noi venim aici ca într-o scenetă și că avem problemele noastre care unele sunt mai grele, altele mai ușoare, de multe ori mai grele decât mai ușoare, numite soartă, trebuie să știți că noi, însăși toată viața noastră este un fel de provocare ca noi să rezolvăm creativ această poveste numită viața noastră. Și depinde cât de creativi suntem noi în a rezolva problemele noastre, depinde cât de pătimați suntem noi cu problemele noastre și o să vedeți că dacă încep să fii foarte creativ, nici viața nu mai este atât de grea. Pentru că de fapt tu ești o persoană care începi să găsești rezolvare la orice problemă pe care o ai, chiar și la moarte, că până la urmă dacă te gândești, tot nu murim de tot. Știți? Și acolo există o rezolvare a problemei noastre. Că soluții se găsesc pentru orice probleme. Exact. Totul e să fii creativ, că asta încerc să spun. Acum, știți că la început a fost cuvântul, știți, am avut și o emisiune cu acest lucru. Și așa creează Dumnezeu. Deci prin cuvinte care sunt sunete, apropo, vibrații. Că medicina holistică știți că lucrează cu vibrațiile. Deci atenție atunci la cuvinte. Pentru că dacă și noi vrem să creăm cum creează Dumnezeu, atenție ce spunem pe gură. Și știți că am avut o emisiune despre semnificația cuvintelor, am avut despre asta. Nici nu mă îndoiesc vreo clipă, doamna doctor. Atenție foarte mare a spus la cuvinte, la gând și așa mai departe. Și la gânduri. Vai de mine, adică la minte. Mă opresc, o las pe doamna doctor. Adică la minte, adică să gândim corect, pentru că uitați cum creează Dumnezeu. Creează așa, cu încredere, cu curaj, cu expresie de sine și cu creativitate. El având din plin aceste lucruri și cu iubire. Și cum creăm noi? Că poate nu creăm noi bine, știți, de nu ne iese așa de bine ca lui, cu frică, cu îndoială, cu ezitare, cu frustrare și cu spărare. Multă. Și atunci nu creăm, sau mai bine spus creăm, dar creăm ce se creează din acestea. Adică ceva grosier, ceva eronat, greșit, ca de exemplu suferință. Păi da, că tot aduce la suferință. Noi de creat o creăm, dar depinde cu ce creăm, știți? Ori creăm cu o baghetă magică care se numește iubire și atunci ne iese, ori creăm cu ceva așa ciuntit care s-a rupt și nu e bine și atunci are o problemă că nu creează ce trebuie, știți? E foarte important. Dar, vedeți dumneavoastră, minte, gânduri, cuvinte, totul este o vibrație și este foarte important să înțelegem cu ce vibrații lucrăm. Eu în medicina holistică lucrez cu vibrații și atunci trebuie să știți că dacă lucrăm cu vibrații înalte avem sănătate, dacă lucrăm cu vibrații joase avem boală. Cu alte cuvinte, ființa umană este cu mult lipsită de creativitate față de Dumnezeu, dacă ne gândim. Adică nu stăm foarte bine. Deci ființa umană este cu mult, a spus? Lipsită de creativitate față de Dumnezeu dacă ne raportăm. Și de ce? Pentru că uitați-vă cât a creat Dumnezeu. A creat așa. Din iubire a creat luna, soarele, planetele, a creat toate vietățile de pe Pământ și de pe alte planete, a creat galaxiile și realități multiparalele. Adică el e foarte creativ. Dar creativ, foarte creativ. Pe când noi încercăm de milioane de ani să evoluăm. Până acum ne-am dezvoltat foarte mult mintea și mai puțin conștiința, știți? Am spus asta de foarte multe ori. Și poate că e timpul să ne dezvoltăm și conștiința. Exact. Și nu prea stăm bine, adică vreau să spun. Și că poate că ne lipsește acea baghetă magică în univers care se numește iubire. Cu asta se creează, știți? Cu iubire. Și trebuie să începem să vedem cum anume, apropo de creativitate, știți că ca să creezi ceva așa, iei ceva și crezi, știți? Și această baghetă de creație se numește iubire, trebuie să știți. E foarte important să începem să vedem de la cel mai mare creator, adică Dumnezeu, cum face El. Că dacă nu știm, hai să învățăm, hai să vedem cum face El, de lui iese și noi nu. Cam așa arată. Da, dragii telespectatori, mi-am însușit, de ce să nu fiu sinceră, o vorbă de la doamna doctor Florinela Bălan. Vă spun și dumneavoastră, ați auzit-o nu odată în această emisiune, pentru că tot aduce în discuție, să spunem, iubirea. Creăm cu iubire și spunea la un moment dat că noi funcționăm pe principiul ăsta al iubirii și spuneam și eu tot de la dânsa citire
că eu nu pot să funcționez decât cu acest combustibil numit foarte frumos iubire. Mă întreb, doamna doctor, vorbim astăzi despre acest subiect, așa cum spuneam, vast, profund, taina legăturii cu Dumnezeu. De ce dumneavoastră sunteți interesată de creativitate? Sincer acum. Că ar fi un... Nu, stați! Nu! Că întotdeauna eu încerc să văd legătura doamnei doctor, în loc să ne vorbească despre aparatele domniei sale, despre minunile pe care le face, despre cum însănătoșește, vine cu astfel de teme. Acest subiect în consultațiile, abordați acest subiect în consultațiile dumneavoastră de medicină holistică? O să vedeți cu prisosință. În primul rând, din 3 aspecte abordez sau mă interesează foarte mult creativitatea. Sunt foarte interesată de acest subiect pentru că, în primul rând, dacă ne raportăm așa la medicina holistică. Medicina holistică, trebuie să știți că, în esență, presupune o mare abordare creativă a ființei umane. Pentru că, dacă vorbim, este singura care privește creativ ființa umană în 4D, deci are o imagine de creativitate cu asta. Că noi suntem singurii în medicina holistică care privim așa suflet, minte și corp, emoții și de asemenea misiunea divină, chiar în 5D. Deci, practic, este ceva foarte original dacă te gândești din punct de vedere medical, să privești lucrurile așa. Deci, dacă ar fi să vorbim, putem să vorbim că medicina holistică însă și este o abordare creativă a ființei umane. Pe de altă parte, așa și a apărut, să știți, apropo, a apărut pe un fond de rigiditate a medicinii obișnuită, pentru că dacă vorbim de medicina obișnuită, care e fixistă cumva într-un fel, că așa vine, ea este mai rigidă în sensul că ce scrie în cărțile de medicină aia e și altceva ce nu apare numai dacă este cercetat, numai dacă este validat. Eu am avut o conversație cu un medic din Vâlcea, mă rog, la un eveniment și la un moment dat mi-a spus așa că e ok ce faci tu, sunt de acord, că făcuse domnul doctor chiar studiase anumite lucruri și eu sunt de acord cu ce spui tu. Dar știi cum arată? Arată așa, că dacă nu faci cercetare și trebuie să dovedești pe nu știu câte cazuri studiate și trebuie să publici și trebuie să-ți aprobe ministerul și trebuie să înregistrezi și să fie nu știu ce, nu se consideră că este valid. Deci poți să faci ce vrei tu, nu știu ce, dacă nu e oficial, nu e valid, despre ce vorbești. Și am explicat, da, dar până să devină oficial, nu există o perioadă de trecere în care lumea încearcă și face și studiază și iese și după aceea se hotărăște medicina să valideze cu parafă, cu ștampilă chestia asta. În primul rând că eu cred că fac parte din această perioadă de cercetare până ștampilăm acest lucru și va fi acest lucru în curând, dar pe de altă parte e foarte important să începem să ne mișcăm mai repede, că moară oameni între timp, știți? Adică să nu fim așa de rigizi. Pentru că, vedeți, noi astăzi suntem într-un cronometru. Țineți minte sau știți că sunt oameni care au boli grave și trăiesc, boli irreversibile și boli cronice și trăiesc cu speranța că poate în următorii ani în medicină se inventează repede ceva să fie și ei salvați, că eu am întâlnit astfel de cazuri. Și atunci trebuie să știți că față de acele persoane suntem datoare să mergem în rim alert, trebuie să ne grăbim. Noi trebuie să ne grăbim cu aceste cercetări, știți? Că dacă așteptăm așa, e foarte multă birocrație, ca să înțelegeți, și aici în medicină, în validările acestea. Pe de altă parte, asta ar fi un punct de vedere. Un alt punct de vedere este că medicul în general de medicină holistică, să știți că el însăși trebuie să fie foarte creativ. Această creativitate trebuie să fie una din sușirile sale. De ce? Pentru că nu oricine poate să facă medicină holistică, să știți. Trebuie să ai o gândire în 4D tu însuți, însăși, ca să știi să abordezi acest lucru, ca să privești 4D-ul ființei umane. Tu trebuie să ai perspectiva. Asta e ca și când la școală trebuie să știi geometrie bine. Nu oricine poate să facă geometrie, știți? Problemele la geometrie nu oricine le rezolvă, decât o persoană care are privire în spațiu. E foarte important acest lucru. Și unii puteau, unii nu puteau. Și acest lucru nu se poate, adică ca să fii un medic creativ, să gândești în 4D, decât dacă dezvolți emisfera dreaptă, că noi am mai vorbit. Acest lucru, să știți, marea majoritate, de exemplu, în facultatea de medicină, tu dezvolți, dacă termini facultatea, foarte mult emisfera stângă. Că e mai petocit un pic, știți, adică, așa se spune la mediciniste, că eram tocilare. Așa, dar nu e așa, pentru că știți că e și o logică acolo, dar problema este că e mai mult din emisfera stângă. Adică tot ce se învață în facultatea de medicină e mai mult din emisfera stângă, nu din emisfera dreaptă a creativității. Da, vă rog. Știți, mă bucur că dumneavoastră aduceți în discuție de fiecare dată toate aceste lucruri, vorbind despre medicina alopată.
pentru că tot a spus că în discuția pe care ați avut-o cu medicul din Vâlcea, zilele trecute, și v-am spus și dumneavoastră tot de la acest pupitru, zilele trecute, doamna doctor, sau săptămâna trecută, acum mă rog, m-am întâlnit cu un medic și îmi spunea tot așa cu doamna doctor, Daniela, zice, nu se mai poate, zice, îmi vine așa să nu mai pot, zice, medicina m-a învățat ca să mănânc de 3 ori pe zi, să fie un mic dejun cu carne, cu brânză, cu nu știu ce, să am un prânz, să am o cină. Ei, zice, nu se mai poate, zice, ne-a învățat să mâncăm prost, ce am învățat acolo la facultatea de medicină. S-a schimbat. Și de unde s-a schimbat? Poate că aveți un rol, doamna doctor, nu știu, emisiunile dumneavoastră, bune, mai puțin bune, emisiunile pe care le facem, iertați-mă dacă spun bune, mai puțin bune, extraordinar de bune. Da. Am pus toate acestea. Schimbă ceva în mentalitatea noastră, este ceva extraordinar. Și a început doamna să studieze din ce în ce. Refuză în momentul de față să mai dea medicamente. Avem atâtea boli, dragi telespectatori, diabet, cancer, hipertensiune arterială, nu știm cum să le mai vindecăm. Se întoarce lumea, se întoarce la Sigur că da, pic cu pic și strop cu strop. Am făcut această, apropo de ce se învață. Și să știți că aceste lucruri se întâmplă așa, sub formă de salt, în emisiunile în care nu vorbim despre aparate neapărat. Ca să știți. Da. Adică vorbim și pe lângă despre aparate. Acum, spuneam că trebuie să ai emisfera dreaptă dezvoltată sau să-ți lucrezi, să începi să o dezvolți ca să poți să fii creativ în medicină, și că actul de vindecare în sine este de asemenea este foarte complex. Și este un act de creativitate, actul de vindecare. De ce? Pentru că abordează problema până la cauză și pentru asta trebuie să vezi așa un pic în spate. Deci nu e ce vezi la prima oară, trebuie să vezi în spate. Și trebuie să știți, deci profund. Și ca să vezi profund este un act deci, de creativitate, pentru că în primul rând este personalizat. Nu se repetă, la fiecare pacient e diferit. Deci nu există doi la fel, ca să înțelegeți. Deși au aceleași boli, da, teoretic, adică așa, dar la fiecare boală are o particularitate, are ceva ce numai el are. Și asta este caracteristic, de exemplu, și homeopatiei și medicinii holistice în general. Apoi este imaginativ. Deci actul de vindecare este imaginativ pentru că este ca un fel de ghicitoare, adică trebuie să dezlege acolo, e ceva în spate care e ca un secret. Este tematic, adică trebuie să vezi care e tema, trebuie să spice fisa, cu alte cuvinte, de aceea este foarte creativ, pentru că întotdeauna medicul trebuie să aibă flerul, să-i pice fisa, să vadă la fiecare în parte ce trebuie să introducă, ce trebuie să facă. Deci aici îmi dați voie să pun o întrebare, doamna? Da, sigur că da. Vă uitați la filmul la Dr. House? Sigur că da, foarte mult. Vă place? Da. Mergem mai departe. Așa, deși personajul e foarte ciudat, știți? Acum, unul din pașii din calea pe care trebuie să urmeze un medic ca să devină medic de medicină holistică, pentru că o să vedeți că este greu de ajuns să fii medic de medicină holistică, de aceea eu sunt în situația în care n-am partener la ora asta, n-am colaboratori, deci în clinică, foarte greu. Va trebui, că în curând poate o să fac acest lucru, dacă o să angajăm în clinica la noi un nou medic, va trebui să-l formăm, pentru că e foarte greu să scoți așa ceva. Bun, deci trebuie să fie foarte creativ și să lucreze cu acest aspect al creativității. Deci nu numai, adică să-și fie foarte bun medic din facultatea de medicină, după care să înceapă să lucreze cu acesta creativității și să comunice creativ. Și aici e o problemă a comunicării creative. De ce? Adică să lucreze pe chakra comunicării. Pentru că trebuie să știți că chakra comunicare are diverse nivele. Deci așa este. Și legături energetice și vibrații cu nivelul pacientului. E foarte important, care poate să fie mai sus sau mai jos și tu trebuie să te duci exact pe nivelul lui. De ce? De la caz la caz, pentru că degeaba vrei tu să deschizi sufletul și inima lui și mintea lui, sau să ajungi la sufletul lui prin mintea lui, trebuie să știți la un moment dat, că sunt anumite persoane care prin minte trebuie să faci asta, adică să demonstrezi logic acest lucru, da. Dar trebuie să știți că pentru asta îți trebuie foarte multă creativitate, trebuie să improvizezi, câteodată trebuie să te adaptezi la pacient, trebuie să te folosești, câteodată trebuie să încerci să duci lucrurile în așa fel încât să-l duci la rezultat, adică ca el să poată să deschidă în fața ta și tu să poți să pui diagnostic. E foarte important acest lucru și trebuie foarte multă creativitate. Pe de altă parte,
trebuie să știți că uneori nu poți să abordezi pacientul. Este așa perete și atunci dau tratamentul pentru că trebuie să-l ajut și data viitoare când vine și deja au lucrat preparatele și s-a întâmplat ceva, a evoluat cumva pacientul, atunci fac abordarea, mi s-a întâmplat și așa ceva. Pentru că pur și simplu este opac și nu vrea să primească. El a venit să-i dau tratament. Iar eu încep discuții... pentru că așa am fost învățați. Da, așa. exact. Și eu încep discuții atipice despre Dumnezeu, știți, printre altele, adică și despre Dumnezeu, că vorbesc pe sufletul lui și dacă omul are problemă sufletească, nu trebuie să vorbesc despre asta și el nu primește. Și atunci ce fac, totuși vreau un tratament, că a plătit, știți cum este, îi dau tratament și știți ce se întâmplă? Peste o lună, două, că oricum îl monitorizez 3 luni, putem vorbi despre asta. Ceea ce arată că încet, încet, el a văzut, de exemplu, crește nivelul de credibilitate, a văzut rezultate și are o altă ascultare față de tine și o altă deschidere. Și în al treilea rând, fiindcă aici, din al treilea punct de vedere, trebuie să știți, pentru pacient ne interesează foarte mult actul creativității, ne interesează calitatea sau absența lui, pentru că acest reper arată nivelul spiritual al pacientului, adică ne interesează și pacientul cât de creativ este. Pentru că știți de ce? Dacă pacientul este creativ, înseamnă că e la un nivel spiritual înalt, pentru că știți ce reprezintă creativitatea? Cea mai înaltă capacitate a noastră. Înțelegeți? Și, de exemplu, dacă pacienta are furie, vă dau un exemplu, pacienta are furie, adică, de exemplu, are ficatul gras sau calcul la vezică, de exemplu, că cam așa arată, în fizic și emoțional. Dacă are teamă, înseamnă probabil are calcul larinic sau poate că are chist renal. Dacă are constipație pe intestinul gros, înseamnă că are durere sufletească și vine cu o boală cronică cu toate astea la un loc, ca, de exemplu, poliarteromatoidă, de exemplu. Deci cam așa ar arăta. Trebuie să știți că această persoană nu poate fi creativă. Ea nu este creativă. De ce? Pentru că ea înlocuiește iubirea cu ură-furie. Are în loc de curaj teamă și în loc de speranță are durere sufletească. Și atunci trebuie să știți că aceste blocaje pe care le are ea sau acest cocktail cu care ea vrea să creeze, creează prost, ea duce la boală, că de-aia are poliarteromatoidă, ea nu poate să creeze sănătate în corp și armonie, că de asta e bolnavă. Și atunci trebuie să știți că de fapt boala ei de poliarteromatoidă reflectă de fapt această lipsa ei de creație sau să zicem nivelul jos al creației sale, da? Ca idee. De cele mai multe ori că știm că boala de fapt sau trupul blochează, marchează de fapt zonele creației. De exemplu, o astfel de persoană la un moment dat poate să aibă probleme la nivelul uterului și de exemplu să facă isterectomie totală. Știți de ce? Pentru că uterul reprezintă, o să vedem astăzi în emisiune, reprezintă locul creației, că acolo creăm copilul. Și atunci ideea e în felul următor: dacă tu ești femeie și trebuie să fii creatoare și trebuie să creezi copil și iubire și afectivitate și nu știu ce, și nu te pricepi și nu înțelegi și nu știu ce, de ce-ți mai trebuie uterul ăla? Hai să-l scoatem. Știți? Da. Și de asemenea, dacă tu ai o problemă cu sânii și aici, că sunt glandele mamare și e cu iubire, cu afectivitate și nu știi să faci lucrul ăsta, hai să ai un cancer aici ca să vezi că degeaba le ții. Și dacă ai o tiroidă aici care ar trebui să fie expresia ta de sine și să cânti iubire și să spui că ești feminină și că e foarte bine și tu nu știi să faci asta și nici nu înțelegi, hai că o scoatem, că le ții degeaba. Știți? Și atunci trebuie să știți că cea mai mare penalizare pentru această lipsă de creativitate, că Dumnezeu își face calculul în felul următor: eu te-am trimis să fii copilul meu și te duci jos și creezi ca mine. Și dacă tu nu știi să creezi, atunci nici nu te mai lasă să creezi, deci ca urmare nu mai faci nici copii. Pentru că ce să creezi la fel ca tine? Că cea mai mare penalizare este să nu ai copii. Înțelegeți? Adică rodul creației tale. Și trebuie să începem să vedem că e foarte important că nivelul de creativitate al pacientului, adică în momentul în care are o histerectomie, în momentul în care are o problemă cu tiroida și e femeie, în momentul în care nu are copii, sunt niște semnale acolo că de fapt acea persoană nu creează cum vine. A venit aici degeaba, că nu înțelege care este rostul omului, că rostul omului este să glăsuiască ca și Dumnezeu, adică cu iubire, nu cu mânie, nu cu furie, nu cu frică, nu cu toate acelea. Da, doamna doctor, vorbiți și sunt convinsă că vă urmăresc telespectatorii, vorbiți despre creativitate, să creăm și noi, dar știți, până la urmă o să vă întrebe și telespectatorii cum o să vă întreb eu acum. Haideți, ne-a spus așa în mare, dar ce înseamnă să fii creativ așa?
să facem definiția creativității. Eu am adus astăzi și niște mici imagini, o să le arătăm poate în cursul acestei întrebări acum, să vedem când le găsim locul sau la sfârșitul acestei răspunsurile la această întrebare pe care mă puneți despre creativitate, pentru că m-am jucat un pic și am văzut anumite imagini care sugerează ce reprezintă creativitate. Dar o să vă răspund, uitați, cuvântul creativitate în general provine de la latinescul creare, că asta este și înseamnă a zămisli, a făuri, a naște. Și apropo, cu a naște, cu a crea, copilul este un act de creație, deci prin coparticipare divină, știți acest lucru? Nu, așa am vrut să spun de la începutului, dragi telespectatori, am reținut-o pentru că vreau să pun la sfârșit, apropo de... Dar, da. Dar psihologic, cuvântul în sine a fost introdus de către Allport, așa se numește, în 1937, un psiholog. Deci, practic, din 1937 vorbim despre creativitate ca și cuvânt. Dar devine de interes în secolul 20 pentru psihologi în special, care îi susțin că a fi creativ înseamnă așa: a crea ceva nou, original, adecvat realității, a face să existe, a aduce viață, a genera, a produce. Deci, originalitate, expresivitate, imaginație, inovație. Cam așa toate la un loc. Altfel spus, este capacitatea psihică complexă de a realiza noul. De a realiza ceva cu totul nou. De a fi artiști. De a fi artiști. Acum... eu aș vrea, nu știu dacă cei din regie pot să ne pună cadrele cu filmulețele. Ce ziceți, dragi colegi? Avem câteva imagini. Da, câteva imagini. Puteți? Da? Intrăm în pauză? Pauză. După pauză. După pauză. N-am știut că a trecut așa de... După pauză. Mulțumesc.